Am perioade când pot și o lună și două să nu intru în atelier. Sunt perioade când eu stau în atelier zile întregi de dimineață până seara. Și atunci am plăcere și am chef. Ceea ce faci, o faci din plăcere, o faci. Atunci când ai chef de a fi la atelier, atunci vii la atelier. De fapt, avem foarte mult timp liber, dar oamenii îl petrec diferit. Unul stă la televizor, altul stă în tabletă sau în calculator, altcineva stă la bere cu prietenii, altcineva doarme. Eu, în timpul meu liber, mă organizez așa că dacă am câteva ore libere și am chef astăzi să lucrez la atelier, eu merg la atelier. Câțiva ani n-am avut, chiar nici o motocicletă n-am avut. Și la un moment dat am zis că eu vreau să-mi cumpăr o motocicletă de care am avut eu mai devreme. Am găsit-o, am cumpărat-o, am avut-o mai mulți ani doar pe ea. Eu când am cumpărat-o, era într-o stare dezastruoasă. În 99% de cazuri, el avea să ajungă la fier vechi. Și îți dai seama că poate a stat 30 de ani nepornit și el readuce la viață, neavând pregătire specială în domeniu. Avantajul este, pentru tehnica rusească, faptul că s-au produs multe piese și se găsesc și la modele mai noi și ar putea cumva anumite piese ce legate de partea tehnică de motor ar putea fi folosite de piese mai noi. Atunci când deja s-au apropiat numărul aproape de 10, deja nu mai era loc în curte și trebuia să parchezi mașinile în stradă, fiindcă nu capeau motocicletele în curte. Fiind pasiune, nu are cum să evolueze în altceva sau în proiecte comerciale sau în alte activități. Asta e doar eu fac chestia asta din plăcere, nu o fac cu un scop anumit sau definit. Niciodată n-am calculat partea financiară aici și cu siguranță că e mult mai ieftin și mai plăcut decât să mergi la ședințe la psihoterapeut. Am avut de mai multe ori marea fericire să descoper adevărate comori în poduri, la case. Spre exemplu, am cumpărat mai multe piese pentru motocicleta care lucrăm acum la ea. 50 de ani au stat în pod, în lezele de lemn și și-au așteptat timpul ca să recapite viață abia acum. Mi-au plăcut tot timpul lucrurile legate de tehnică și de ce tot timpul care o petreceam și la școală în timpul lecțiilor și seara făceam schițe, desenam, dar părinții au fost mai insistenți și mai convingători și au zis că e mai bine să merg la medicină. N-am devenit eu designer, dar am devenit medic. Medicina, într-un final m-a dus tot la medicină legată de tehnică. Am făcut rezidențiat în traumatologie ortopedie. Unde tot ai cam aceleași unelte care le ai și în garaj. Ai bormașină, cheie de 10, le ai tot timpul în buzunar la halat. Cred că, într-adevăr, este legat cu primele emoții trăite deosebite atunci cândva, 25 de ani în urmă, când am primit prima motocicletă, senzația asta de libertate. Sunt motociclete care nu prezintă o valoare de colecție. Într-o tehnică de asta veche, îți dai seama că ea fiecare în spate are o poveste, o istorie a vieții cuiva. Și atunci când iai de la cineva o motocicletă care el îți dă cu ea și toate amintirile sale din tinerețea lui, asta e ceva fenomenal. În afară de partea tehnică, cumperi și tot emoțiile astea pozitive care ți le dă omul, celălalt le dă ție. Motocicletele cu ataș, eu cred că sunt doi factori aici. Unul, sunt memoriile mele legate de frageda mea copilărie, atunci când mergeam în ataș și îmi trăgeam cusa peste mine.
Când au apărut deja copiii și au devenit copii un pic mai mari, altă soluție decât să iei o motocicletă cu ataș nu am avut și uite așa au apărut și atașele în vizorul meu și în colecție. Uite, procesul ăsta atunci când începe asamblarea, pentru mine e o revelație. Vrei să ajungi în momentul când apeși pe Kickstarter și motorul pornește. Să nu credeți că pornește de prima dată. Ele fiind motociclete mai vechi și care fac parte dintr-o altă perioadă, dintr-o altă epocă, poți să trezești la un moment dat că ai o defecțiune tehnică pe traseu și poți să ai nevoie să lucrezi 5 sau 10 minute la ea, să dai din Kickstarter până ce pornește, fiindcă ele sunt cu caracter, ca să spun așa. Așa era perioada și asta tot este o parte a istoriei și așa trebuie să fie, deci nu trebuie să fie perfecte. Mai mergea cu ele și asta era o tehnică cu care se mergea de zi cu zi, nu era un mijloc de transport doar de sărbătoare sau de dispoziție bună și de timp bun. Totuși, daia, nu știu câta 10 sau 100 oară din Kickstarter și ajunge la momentul că el își recapătă viața, este fenomenal. Totuși, sunetul ăsta a motorului, tu auzi cum se rotesc rulmenții, cum lucrează valul cotit. Probabil că din cauza că el mi-a rămas cumva în memorie mie atunci când eram eu mic copil sau adolescent și atunci doar tipul ăsta de sunet la motor le auzeam. Au rămas până acum în memorie acele momente. Motociclete care le am în proprietate și sunt ale mele, asta nu înseamnă că sunt doar ale mele. Eu am prieteni și le-am permis și chiar i-am rugat să conducă una din motocicletele mele. Fiindcă bucuria asta de care o trăiesc, nu vreau să o trăiesc doar eu, sau senzația asta de a conduce o motocicletă veche, dar vreau să o împărtășesc și cu oamenii care mi-s dragi mie sufletul meu și sunt prietenii mei. Atunci când mergi unul singur în călătorie, e o chestie, dar atunci când ești câteva motociclete, ești împreună, e cu tot o altă senzație și feeling-ul și tot ce aici se trece. Eu aș fi, cred că, cel mai bucuros dacă le-aș face donație orașului sau muzeului, ca să aibă posibilitatea și ele să-și trăiască o viață decentă, să nu ajungă într-o stare deplorabilă, cum le-am găsit eu cândva. Și să aibă posibilitatea să se bucur de ele nu doar eu sau prietenii mei, să aibă posibilitatea și să se bucure de ele și cei care vor urma după noi.